Salutare toată lumea, bine v-am găsit în un video pe acest canal. Astăzi vă voi arăta ce produse vreau să-mi cumpăr pentru upgrade-ul scooterului meu de la 50cc la 80cc, înlocuire carburator, set motor, muzicuță, bujie, role, tot ce ține. Da? Deci hai să vă arăt și de pe ce site voi cumpăra, cât mă va costa și să facem niște comparații de pe unele site-uri, da? Bun, suntem aici, suntem și live în acest moment și vom intra mai întâi pe site-ul Betul, da? Ne-am logat, dăm la coșul, mă să zic de coș, la coșul de gunoi, dăm la coș și după cum puteți vedea aici mă va costa 216 lei, deoarece pancul de erou e 30 de lei, normal. Deci va trebui să cumpăr și niște role, dar role nu voi cumpăra de pe site-ul acesta, cred. Deci hai să vedem, mai întâi avem aici în coș muzicuța, da? Bun. Muzicuța este una pentru Piaggio, pentru că scoaterul meu este un Piaggio Zip. Aici produse compatibile, vedeți voi aici pentru toate Piaggio-urile și toate Italjet-urile și Gilera. Și Derby, Aprilia, da? 15 lei, nu este o avere, la mine cred că este stricată, dar e ok setul motor, chiar dacă n-a fost făcut rodajul și chiar dacă este setul original. Apoi avem carburator, tot de Piaggio, AACLC, de 17,5 mm, deci carburatorul acesta este o bestie, da? Deci este o bestie, rupere totală carburatorul ăsta, deci o să prind 100 cu acest carburator. Filtru, aveți un video pe canal cum să faceți un filtru pentru carburator. O chestie pe care am văzut-o este, dacă vă uitați aici, nu avem jiglerul pentru aer și jiglerul pentru relantiu. Dar dacă ne uităm în poza asta, vedem și jiglerul de relantiu și jiglerul de aer. Dar acum vă dați seama că cred că vine cu jiglere, dacă nu vine cu jiglere îmi va piciorul. Nu este chiar de ieftin, 85 de lei. Vestea cred că pentru orice buzunar, dar așa cum trebuie ca să cumpăr eu totul. Muzicuță, carburator, bujia este ceva echivalent cu DGK, NGK, 4 lei, ceva ok, după cum puteți vedea. O să cumpăr și pe aceasta, o să văd este de 2 timpi, setul încă și bujia și carburatorul și muzicuța. Ok, am ajuns acum la setul motor, kit cilindru, set motor complet 80cc de 47 mm. Aici vreau ca să fac o improvizație, vreau ca să pun chuloasa de 49, vreau să mi-o pun pe 80. Și dacă o să meargă și nu o să-mi atingă pistonul în chuloasă, o să fie șmecher. Dar după cum puteți vedea este o chinezărie acest set motor, deoarece este decât 70 lei, să fim serioși, este chinezărie. Adică dacă ne uităm din această poză, să spunem că bă, se vede cum ar fi rău, da? Dar aici se vede vopseaua dusă sau ceva de genul acesta, vopseaua este dusă, că puteți vedea aici ceva. Și dacă dăm la pozele astea alte de mai jos, vedem ca și cum ar fi spălate, de spălat sau de bea scos, nu știu ce să zic. Însă îl voi cumpăra așa și voi vedea cât de tare va merge. Faza este că chuloasele sunt foarte scumpe pentru 80cc, adică face aproape cât setul ăsta o chuloasă, dar o să încerc cu aia de 49 și vedem dacă o să meargă sau nu, și dacă nu o să meargă va trebui să cumpăr și una. După aia avem aici un filtru benzină care nu mai este în stoc, dar vom aștepta să apară în stoc. Eu nu am deloc filtru de benzină la al meu și este foarte rău că nu am un filtru de benzină. Toată mizeria pleacă direct în
setul motor. După aia aceasta costă 3 lei. După care avem niște simmering-uri ambielaj set stânga și dreapta pentru Piaggio. Da? N-am mai stat să măsor să vedem cât de mari sunt, dar cred că se vor potrivi. Pentru că, după cum puteți vedea aici, este pentru Zip 50, adică pentru scuterul meu. Și la mine n-au fost schimbate, niciodată n-au fost schimbate simmeringurile și am scuterul de... Aici de 17 ani cred că am scuterul. Da, practic nici nu eram născut. Și cam astea sunt. În total mă costă 450 de lei. Hai că 450 de lei, dacă mă costă 216 lei. Da. Bun. Ok, deci cam atât a fost și cu acest video. V-am arătat ce voi cumpăra și de pe ce site voi cumpăra, cât va costa. Și voi face încă un live când îmi va veni produsele să le fac unboxing și cu review. După aia voi face încă un live și un video cum le voi monta. După aia voi face încă un live cum îi facem rodajul, ok? Rodajul de la 0 la 1000 km, vreo 4 rezervare full, cred că ar veni să pun 16 litri de benzină, cred că așa, da? Și de aici eu voi mai ține live-ul, văd dacă o să las live-ul, nu cred că live-ul o să las,